Another world is coming. If you listen very softly, very carefully, you can hear it. But what matters is the choices we make and whether we get involved. Majoritatea e mereu rasistă. Și de ce? Pentru că el e acasă. Tu vezi un străin, el vede 23 de milioane de străini. Comportamentul individului se schimbă în funcție de locul în care se află. Often different cultures, different nationalities can be a source of conflict when we don't understand each other, when we don't feel our needs are being met. Dumnezeu m-a ajutat să înțeleg valoarea care nu e neapărat dată de etnie, de țară, de cultură, e dată de faptul că ești om. Human beings all over the world and human beings in this room are different. Toți oamenii sunt în esență la fel. Au aceeași esență bună. All that is necessary for evil to succeed is for good people to do nothing. Asta se întâmplă când ne oprim în a mai fi diferenți. Lucrurile minunate se vor întâmpla. Și asta vă îndemn pe fiecare dintre voi. Să nu mai fiți diferenți. Pentru că niciodată nu veți ști ce impact veți avea în viața celorlalți, în viața unui copil, în viața unei femei, în viața unui bărbat. Niciodată nu știi. Sau în viața unei comunități. Mă duc în călătoriile mele pentru oameni, pentru a cunoaște oameni. Ce ai fost? De ce te-ai dus acolo? Se cheamă Malta Frică. Foarte puțini mi-au cerut mie ceva, dar toată lumea mi-a dat. Nu trebuie să așteptăm ca societatea să facă totul. Este o responsabilitate a fiecăruia dintre noi să mențină acest climat de înțelegere. Just think about the sentence for a moment. I tolerate you. How does that sound to you? I tolerate you. I don't have to like you. I'm not interested in you. You can be thankful to me that I tolerate you. Toleranța nu e suficientă. Ceea ce trebuie să primeze pentru ca o comunitate să coexiste este respectul. Nu avem numai drepturi de tine, avem și obligații de tine. Practic, toate barierele pe care ni le punem din cauza prejudecăților, toate pot fi date jos. In the final analysis, our areas of agreement is far wider than our areas of disagreement. În momentul în care ajungem să cunoaștem aspecte noi unii despre ceilalți, ajungem să ne știm mai bine, trecem de stereotipiile care de multe ori ne îngrădesc viziunile și ne îngrădesc chiar primul element care poate să ducă la colaborare și anume dialogul. Granițe. Nu am văzut niciodată vreunul, dar am auzit că există în mintea unor oameni. Different cultures, different people, different experiences come together. And what we feel, what we experience isn't fear, but this wanting to know. Gândirea creativă se naște nu de la izvor, ci de la confluențe. Se adaugă valoarea afluenților și apare noțiunea de influență. Am onoarea să vă prezint mesajul Alteței Sale Regale, Principele Radu al României, adresat Festivalului Artelor și Multiculturalismului de la Cluj, prima ediție, octombrie 2011. Schimbul de gânduri, de simțiri și de trăiri, prin anihilarea frontierelor geografice și de limbă, este unul dintre cele mai importante gesturi ale omului de astăzi, legat în mod amăgitor de seamănul lui prin internet și prin companiile aeriene. Cultura europeană nu are nevoie să fie inventată. Ea are nevoie să fie ajutată să circule. I believe that Cluj and Romania certainly is on the road to a better tomorrow. Today we live in the global village. Like John Donne said,
No man is an island unto himself. We are all part of the whole. Interacțiunea cu oamenii poate construi punți care să distrugă automat prejudecăți și stereotipuri. E cazul să stăm puțin pe gânduri și să nu ne trezim într-o bună zi foarte singuri și foarte puțin în calea istoriei. Multiculturalismul își pierde din sens în contexte ca cele prezentate aici, dacă nu este întâlnit de cetățenii activi. Principalul obiectiv al fundației este de a schimba atitudinile negative ale majoritarilor față de etnia romă. Există în România atitudini negative față de rom? Sunt ochelari care îi purtăm și ne face să ne simțim confortabili. Dar când îi dai jos, nu mai poți să stai indiferent. Au comandat și când l-au văzut pe băiat ieșind din bucătăria restaurantului unde ne făceam practica, s-au ridicat de la masă și au plecat. Doar prin simplu fapt că el era mai închis la culoare și asta însemna că era rom. Tinerii sub 30 de ani cu studii superioare discriminează cel mai mult și discriminează în special romii. Primul meu caz a fost o femeie 18 ani, a trăit în Chin. Și a zis, Mihaela, 18 ani, n-am știut ce înseamnă pace. N-am știut să te bucuri dimineața de Crăciun cu copiii tăi, n-am știut ce înseamnă asta. De fapt, oamenii o să continue să fie la fel de rasiști dacă o să vii și o să le spui că ei trebuie să fie mai puțin rasiști. Un set de broșuri sau un discurs undeva nu o să fie suficient și suntem toți de acord. Pentru că un om să schimbe atitudinea adevărat trebuie să vadă și să înțeleagă că poate schimba ceva și că lucrurile se pot schimba. Iar ceea ce am făcut noi în Ferentare arată că acolo unde există voință și acolo unde te implici, lucrurile se pot schimba. Informația nu ține loc de cunoaștere. It's not the end of history. History is alive and kicking. It's living every single day. And your choices matter.